Hai, că aici. Cine-i, mami? Hai, lasă-o în pace pe fetiță, că e proaspăt castrată. Hai aici, porcule. Bravo, mă, frumosule, mă. Stai. No, bravo. Ce faci, mă, vagabondule, mă? Vagabondilă. No. Poftim? Da? Nu, n-am știut că au transport. Înseamnă că au transport. Scurt. Te ruzi așa, bravo. Stai că nu te pot filma să mă joc și cu tine. No, bine. Așa, urcă-mi-te în cap dacă poți. Bravo. No, bravo. Hai că cu tine am terminat.